Și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să jucăm Brawl Stars și o să jucăm cu Robbie Bubble. Și vreau să vă arăt că mi-am recăpătat contul meu cel vechi cu 54 de brawleri și 2332 de trofee. Salutare, eu sunt Robbie Bubble. Da, o să jucăm cu el. Se pare că nu are chiar atât de mulți brawleri. Uitați, trofeele are 1229 și acum o să jucăm cu el ca să-l ajutăm să facă trofee. Da, chiar am nevoie. Haide să intrăm în meci. Acum câteva minute am dat un win. Mamă, și 5-6. Să-i observă. Wow! Wow! I'm so good with Habibi. Habibi, Al-Hilal Habibi. Uitai! Wow, cât i-am tras! Bubble. Și bam! Și bam! Ah! Băga mea! Bă, hai Mortis, hai! Bă, dar eu de ce țin cu Mortis? Băga mea! Nu mai joc cu Bibi asta, Habibi. Jocul Lion. Hilal Habibi. Jocul Lion. Hilal Habibi. Joc cu Hilion. Ok, eu joc cu Frank. Joacă-mă cu Frank, că nu ești bun oricum. No, 5-6, la observo. Waluigi. Aoleu, bă, bine că n-au masterii ăștia. Bun, acum hai să ne triplăm. Adică dublăm, pardon. Nu știu să număr. Și de asta adică... Haha! V-am păcălit, slabilor. Dar era să mă omoare. E bebe. Nu-i Băbi. E Eve. E un Mandy. Ce slab. No, 5-6. Solo observ. Am ultima. Băganeș. Nu mai joc cu Leon, că scap prea mult. Băganeș pula. Știi că o să-ți dea YouTube cancel. Da, sigur. Da. Ok, hai să jucăm cu... Max. Ce se întâmplă cu el? Este cam nervos astăzi. No 5-6. Orito sawa. Bueno 5 no veno intoque. Cogico. Ai. Ok, bun. Hai să jucăm cu bani, cu tara. Ok, bun, deci avem 4 minute la dispoziție. Nu glumeam. Mai avem, da, 4 ore jumate la dispoziție. Bun. O să jucăm 29. I am a tara boy. Bă, ăsta mă omoară. Ăștia. Bă, dar ce zic eu aici? Că deja m-au omorât. Dați spectate, da, băieți, ia uitați-vă. Cel mai tare truc. Uhu! Bam. Doamne, ferească-mă. Dacă știi și tu să joci. Dacă știu și eu să joc. Știu și eu să joc. O ia. Pula. Hai, nigărule, hai.
Tararătăm. M-a omorât. The teammate is back. Din căcat. Bă, fugi, fac. Bă, dar ce e asta? Este slab astăzi. Ca tine. Eu nu slab. Tu ești ca tine. Cine? Ca tine. Nu ca tine. Acum o să jucăm cu Mortis, pentru că noi suntem morți. Da, de Nu o să jucăm cu Mortis. O să jucăm cu Rosa, pentru că avem un skin epic. Ia. Uitați-l cât de frumos e. Da. Așa este. Bă, dar eu am uitat să-i dau select. Bă, de fapt, hai să jucăm cu Spike, că nu suntem și noi. Că Spike Da, mi-a exact. picat. Bă, Spike mi-a picat acum vreo 3, 4, 5, 6 ani. Cam așa, da. Și am schimbat telefonul până acum. Vreo 5 telefoane am schimbat pe contul ăsta. Eu n-am avut niciun telefon. Dă-te încolo, mă. Meno 5, 6. Așa, bun. Lucky. Bă, atât de aproape. Bă, dă-te. Așa, bun. 1142. E bine. 1142. 1000. Let's go. Doamne, ți-ai dat ultimata numai pentru 492 de heal. Aolo, dă-te încolo. Du-te încolo. Mă, cât ți-am tras. Ticule. Ticule, vin pe tine. Ticule, vin pe tine. Vezi că 468. Și a murit. Bravo ție. Fugi. Nu, de ce să Că te omoară, fug? că te omoară, da, că te omoară, da. Nu mă omoară, uite, vezi? Nu te omoară, știi? Nu, vezi, aproape am 5 secunde, ultimata. mai stai 5 secunde, 3, Oh, 2, shit. Ricochet. Gata, am dat. Woo! Sunt în Meno 5, 6. Unlimited! Mama are 10, fata asta. Yes. Nebuna. Bă, Dați cuipa și m-a omorât. Meno 5, 6. Solo observo. Dă-te încolo. Băi, am schimb. Bravo, la Meno 5, 6. Hai, bă, odată. Uitați-vă la asta. Deci, își bag joc de mine. Am 490 de ticheți cromatic. Și unul costă 500. Numai ăsta nu costă 1250. Of, bă. Gararam. Nu mă play, mă. Acum mă play, mă. Că te scrip și mor ca aia. Acum hai să ne punem pe scaunul nostru de gaming. Băi, am ieșit. N-a ieșit. Ba da, gata. Nu, chiar am ieșit pentru o secundă. Pentru o secundă e ok, dacă ești pentru o secundă. Ok, hai să ne triplăm. Dublăm. Astăzi Radu nu știe să numere. A fost la școală, Doar că am uitat. Oh, sunt Nu invizibil. mai știe. I'm invisible. Fură. Wow. Dacă ești invizibil, fură copii. Wow. Ui! Salut! Meno 5, te. Solo observo. Mai căca. Haide. Vine și Nita noapte. Woo! Nita. Sararararararaban. Woo! Hai să ne facem. Woo! Tari. Let's go! Cu Leon eu sunt invincibil. Oh, da. Sunt invincibil. Da, bă. Sunt invincibil. Cu Leon. O să iau unul dintre ăștia care iau. Nu țin niciunul. Quests.
questa dă radio, da. Solo observo. Waluigi, wow, wow, wow. Cincote. Solo observo. Haide să ne jucăm, să murim, ca să ne facem foritos, foritos, doritos. Bă, Enomeno cincos, nu. Așa, mulțumesc că mi-ai spart chestul. Acum hai să ne nu, observo, eu mă bat cu echipă și mor. Onomeno cincote. A, e EMS. E EMS cu nicotina aici. Așa, mai luat și noi un chest. Bă, trecem încoace. De ce? Mă bat cu bul. Să te bați cu bou. Că poate îți trag un bou în cap. Enomeno cincote. Stai. Uite, uite acolo. Yes! Yes! Bagă-ți-le. Enomeno... Observo. Șe, fugi, fugi, fugi. Fugi, dar fugi acum. Zi să fugi! Zi să fugi! Este! Am 508 trofee pe... Bă, dă-te încolo! Voiam să fie cu monstrofis, Leonu. Bă, dar dă-te încolo! Dă-ți, bă! Ce? Cu ce? Lasă, dă-te încolo, că nu mai zic nimic. Enomeno cincote. Nu mai cânta, că cânti oribil. Enomeno cincote. Știi cum se cântă? Enomeno Cincote. solo observo. Vo. Waluigi. Enomeno wake up in the sunflower. I wake up in the morning and I have no kids. I wake up in the morning and I have no kids. Păi dacă ești prost, cum să ai? Copii? Da, Cine spune că n-am? eu. I-ai văzut? Da. Unde? Sunt în portbagaj, nu ai văzut. My life in cap to pieces. My life into pieces. Enomeno cincote. Eu Da. fug cu ultimata mea. Fugi! Fugi odată, fugi! Eu sunt mort! Au. Că pot? Da! Să mai e de cioale. Să mai e de cioale. Minus 3, bă! Nu dau niciun Eu play. am minus 10. O să jucăm cu Mortis. Că eu sunt... Moartea Cel în mai sine. tare. Dai play. Enomeno cincose. O me se continuă se. Nicotina mea s-a dus. Că eu sunt șmecher și că tu nu ești. Nicotina, nicotina. Și mie. Mi-ai furat kill-ul, du-te încolo. Deci du-te pe băieții ăștia. Enomeno cincote. Omoară-l. Du-te în cotețul meu. Porito. Nu pot să-l omor. E prea bun. Enomeno cincote. Să mă observ. Yay! Iubi. Enomeno cincote. Sunt în cotețul meu. Odito. Poteto. Wow. Enomeno cincote. Hai să mai dăm un meci ca să ne bătem.
Și ca să fac un quest What the de 500 XP. Porito, eu mă duc în mijloc. Porito, la. Ți-am spus antes. Mulțumesc. Deșteptele, bă. Mulțumesc, ești cel mai drăguț deștept din lume. Are un hot dog. De atât. Oh, ce Tu te sperii de Loweds. Enomeno sincote. Ah, shit. a murit. Fugi. Unde am murit de la același schimb? Bă, da, dă-te încolo. Dă-te încolo. Că tu nu ești bun. Să mi-l upgradez. Saia, acum. Bă, dar tacă-ți pleanca. Să mă de aia. Să mă de aia. Nu vreau, că nu-s prost. Da? Ia mai tacă-ți flanca. Hai că l-upgradăm și noi pe Chromaticas Poritos ca să jucăm cu el. Așa cu Poco. Joacă-mă cu Poco ca să... Loco. Ia bili loco. Joacă-mă cu Poco ca să murim. Ce să facem? Enomeno sincote. Enomeno fincore. Pentru că mie nu-mi place de potato. Poreto. A, uite chinezul ăla care face karate. Bă, dar ce ai tu cu Feng? Că potato ăla are foarte puțin în viață și vrea să se ducă pe tine, să te omoare. Haide. Hai. Hai, Feng! Hai! Marș, copii, hai. Mă duc pe el. Scuze că zic asta. What, unde-i? Parcă era în bușul ăsta. Acum de ce nu mai e? Oh my god! Uite pe Frank. Yay! Solo observo, l-am bătut pe Frank. Bă, da, dă-te încolo, că m-a omorât hot-dog-ul ăsta. Nebun, da. Uite un chest. E altul, eu mă duc la bătaie. Bă, măcar am tăiat un șat. Mărite-te cu mine. Showdown. Cu cine sunt? Cu mine. Dracu care are 11. Dracu cu 11 copii. Ei, salut! What te face? Tu ce la face? Wow! Cine așa de slab? Că e el slab. Da, Nu. da. Și la civica? Pe la civică nu trebuie azi. Putem să o facem toată săptămâna. Ce vreau să înțelegi? Ia, foarte. Bă, dar tu mai filmezi, bă? Da. De ce nu? De ce da? Nu știu, îmi place. Glumeam, hai să băgăm! Hai! Bă, eu n-am mai jucat de mult timp cu Piper, așa că vreau să mă joc Piper! cu Piper. Eu mă piș pe Piper. Știi care e diferența dintre sarea și piperul? Stai, ce-a zis? Știi care e diferența dintre sarea și Nu, tu, bă, a zis antrenorul meu de squash cine vrea să se înscrie unde. Unde trec? Uite, să vezi cât și-a dă, vezi? Da, ai dat pe lângă. Eno, mamă, ce aproape era să-i dau un coltul ăla și să-l omor. Bă, m-a băgat. Bă, ăsta m-a salvat. M-a salvat. Nu! Stai aici. Stai aici. Vinește omoară. Oh! Cișo. Încă unul. Bagă încă unul. Hai. O să-l spargă. Bă! Yes! Bă, păstrează-l! Scuze.
Bă, dă-te încolo. Măcar chestul ăsta să mi-l păstrezi. Fenomeno sincote. Bă, mi-ai folosit un power. Eu ți-am zis că e aici, ți-am zis că e aici. Al drecul. Nu poți! N-ai cum! Cu tine. Bă, cu Frank n-am mai... Bă, cu Bibi eu sunt tope. Habibi. Eu cu Bibi sunt tope, Bibi. Hello, Habibi. Hello, Habibi. My name is Bibi. Habibi. Blah. Habebe. Am bebe. Am un habebe. My name is Sincote. O want to le fote. Să măi de fete. Ce? Uite, trag în toate 4. Pama. Mamă, ce am tras-o. Taci un pic doar. Doar un pic, stai așa. Boom! Fugi. Cut my life into pieces. Into pieces. Coca-Cola. M-a omorât Coca-Cola. Da, te-am omorât Coca-Cola. Emone fontin cose. Ce? Cu... Bă! M-ai scăzut! Bă, băi scăzut. Bă, m-ai scăzut! M-ai scăzut! Le era iconul. Hai, uite. Le era iconul. Nu mai joc cu asta. O să joc cu Frank. Frank. Enomeno sencote. Oma se fufu. Vrei să cam pământul în buș până la 28 de ani? Ce? Nu. Da, De bă, da, ce? hai să încercăm. Bine, în bușul mare. Uite în asta. Uite în asta. Da, Hai mă în asta. Nu, eu campez. Până la 28. Bă, uite, bă, ăsta nu dă în mine. Ăsta nu vrea să dea în mine. Uite-l pe Poco. Salut, Poco. A dat în mine, Poco. Enomeno sincote. Sunt prea bun. Eu nu sunt așa de bun pentru că joc de pe iPad. Ca să știți și voi, oameni mari. Enomeno sincotet. Enomeno terofet. Asta înseamnă că e ciușu pe undeva pe aici. L-am omorât eu pe Ciuciu. Am uitat pe ciușu. Dar eu omorât pe ciușu? Da, și o să omor și pe Rosa. Unde e Rosa? Aici, la mine. Enomeno sincotet. Ce easy a fost. Pentru că joc eu cu Frank. Și că sunt eu foarte bun. Că fără mine nu ai ce face. Vrei să schimbăm? Ce? Nu! Nu! Da, odată, te rog. Nu, niciun caz. Hai mă, te rog. Nu. Haide. Nu fac asta niciodată. Hai, te rog, odată. În viața vieții mele nu fac asta. Da? Îți dau kick. Uite că nu vreau. Știi că eu pot să-ți dau kick. Știi că nu-mi pasă. Dăm kick. Hai, 3, 2, 1, am kick. Haha, ce kick mi-ai tras. Îți am dat cu piciorul. Da. Some kick your ass. Ok. Mamă, ne-a băgat cu masterii. Ne-a băgat cu tâmpiți. Acum vrei să campăm în buș? Nu. Pentru că eu nu sunt campator. Sunt extra campator. Da, hai să stăm aici într-un buș. Hai să stăm în ăsta. Bine. Da, gata, acolo, bă. Enomeno sincote. Și când mi se face ultimate... Bă, ne-a aflat. Afla locul. Ne-a aflat țiganul. Ia, hai să vedem până unde putem sări. Oh, 72! Bravo, mă! Hei, cine vrea să se ia la bătaie? La bătaie cu mine. A, uite-l, uite-l, uite-l! Bă, mi-am folosit. Fugi. Mamă, cât de puțină viață am.
Bă, tu știi măcar să-ți folosești ultimata asta. Uite. Ce am tras-o? Enomeno. Ce și doamne? Enomeno tincore. Uite-o pe Nita. Uite, bă, pe bul. Search. Uite-l pe bul. Uite-o pe Nita. Hei, bul, ce mai faci? Bun. Enomeno sincotex. Pe Nita. Nu! Trebuie să fug. Fugi. Yes. Bă, mă duc pe Meg. Stai cu mine. Tărărărărărărăm. Pentru că îmi place de el și vreau să mă mărit cu el. Bă, Meg, e fată, tu nu știai. Da, e fată. Tu nu ți-ai dat seama? Așa, te-am căcat. Acum să ne bătem. Sus! Mortis! Era și Mortis. Ce tare. Mi-ai mai scăzut un pic, așa. Numai așa. Bibiul meu. Vreau și să-ți fac Nu, bă, ce ai făcut cu Bibi? Da? Acum. Ultimul meci, băieți. Hai. Ok, L-ai bun. închis? Nu. Băieți. Acesta e ultimul meci, pentru că da, trebuie să plec. Solo observo. Ia! O lui. Ia! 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 Ce kill. Bă. De ce? Ce bulă i-am tras! La capul. Enomeno sincote. Bă, mi-ai furat kill-ul iarăși. Au. Enomeno sincote. Ia cu băta în cap. Unde sunt? A, uite. Enomeno sincote. Bă, cum de n-omor? Bă, yes. Let's go, ultimul meci l-a câștigat. Hai, Cam acesta a fost videoclipul. La revedere!